Ora 07:14, 22 august 1944. Aerul din carlinga avionului IR-80 era un amestec gros de ulei încins, benzină și mirosul metalic al propriei sale transpirații. Sublocotenentul aviator Horia Brănescu simțea fiecare vibrație a motorului IR-14K prin manșă și prin scaunul de metal. O legătură fizică, intimă, cu o mașinărie care opera la limita performanțelor sale. Degetul mare al mâinii drepte se odihnea pe butonul de tragere, o bucată de bachelită uzată și lustruită de tensiunea a sute de ore de zbor. Nu se gândea la țintă, ci la ritm. La secvența neortodoxă pe care maestrul armurier o setase manual în benzile de muniție ale mitralierelor FN de 13,2 mm. 2 lovituri standard, urmate de o micropauză și apoi de un singur trasor, încetinit deliberat. Un ritm fals, un sunet menit să mintă. Jos, în umbra adâncă a văii cerbului, aștepta. Avionul său, agățat de un perete de aer rece, era aproape invizibil pe fundalul stâncilor acoperite de pădure. La 3000 de metri deasupra lui, 4 puncte negre se decupau pe cerul palid al dimineții. Messerschmitt Bf 109G6, zburând într-o formație impecabilă, arogant de strânsă. Piloții germani nu căutau o luptă, executau o misiune de curățare și o formalitate. Pentru ei, valea era doar un obstacol geografic, nu un câmp de luptă. Nu puteau ști că pereții abrupți ai Carpaților le anulau cel mai mare avantaj, performanța la mare altitudine. Aici, jos, aerul era dens, manevrele erau limitate la planul orizontal, iar umbrele lungi ale versanților creau zone moarte, ascunzători perfecte. Horia îi privea coborând în spirală largă, intrând exact în coridorul unde îi așteptau ceilalți 3 piloți români. Distanța se micșora. 2000 de metri, 1500. Mâna lui a strâns manșa mai tare. Nu din frică, ci din anticiparea momentului în care o simplă modificare mecanică, un truc născut din disperare, urma să transforme 4 avioane inferioare într-o amenințare de neînțeles. Cu 3 zile înainte de ambuscadă, la baza aeriană a Luftwaffe de la Târg Nou, atmosfera nu era una de tensiune, ci de eficiență sterilă, aproape industrială. Hauptmann Klaus Richter, comandantul escadrilei, stătea în fața unei hărți detaliate a Carpaților meridionali, întinsă pe o masă de lemn masiv. Indicatorul său de lemn se oprea deasupra conturului sinuos al văii cerbului. Vocea sa era calmă, lipsită de inflexiuni, vocea unui tehnician care descrie un proces mecanic. El le explica celor 4 piloți aleși pentru misiune că operațiunea era o simplă formalitate, o Säuberungsaktion, o acțiune de curățare. Nu se vorbea despre luptă, ci despre verificare. Datele tehnice ale avionului Messerschmitt Bf 109G6 erau recitate ca un catehism. Plafon de serviciu de 12.000 de metri, viteză de urcare de 20 de metri pe secundă, un tun motor canone de 20 mm. Superioritatea nu era o opinie, ci o specificație tehnică, un fapt măsurabil înscris în manuale. În cantina ofițerilor, discuțiile purtate la cină reflectau aceeași certitudine instituțională. Piloții, tineri și antrenați în cele mai bune academii ale Reichului nu manifestau o aroganță personală, ci una moștenită, absorbită din sistem. Unul dintre ei, Leutnant Weber, un veteran al frontului de vest, glumea pe seama avioanelor IAR-80, numindu-le tractoare zburătoare. Comparația stârnea zâmbete politicoase. Un alt pilot, mai analitic, respingea ideea unei lupte aeriene la joasă altitudine ca fiind o tactică primitivă, o relicvă a primului război mondial, complet irelevantă în fața doctrinei moderne a luptei energetice. Pe pereți erau afișate buletine informative cu rapoartele de luptă, cifre care demonstrau un raport de victorii zdrobitor. Aceste cifre nu erau propagandă. Pentru ei erau dovezi empirice ale unui adevăr fundamental. Sistemul lor era superior în fiecare aspect cuantificabil. Într-o sală de instructaj, un ofițer tehnic desena cu cretă pe o tablă neagră diagrame de vectori și curbe de performanță. El explica, pentru a mia oară, principiile doctrinei
energie, manevrier barcait. Conceptul era elegant în simplitatea sa brutală. Un avion cu un motor superior, precum Daimler-Benz DB605 al modelului G6, putea dicta termenii oricărei confruntări. Tactica boom and zoom era o consecință directă a acestei legi fizice. Atacul se desfășura mereu de la o altitudine superioară, o plonjare rapidă urmată de o retragere în plan vertical, unde motorul inferior al unui IR-80 nu putea genera suficientă tracțiune pentru a urmări. Valea Cerbului, cu relieful său restrictiv, era văzută nu ca o capcană pentru ei, ci ca o închisoare pentru inamic, un spațiu unde țintele lente nu aveau unde să se ascundă de atacurile venite de sus. Primul semnal prevestitor fusese deja ignorat cu o săptămână în urmă. Raportul unui pilot de recunoaștere, Oberleutnant Franz, menționa focuri de trasoare nefiresc de lente și luminoase, trase de un singur aparat IR-80 în timpul unei scurte hărțuieli. Într-o ședință de debriefing, ofițerul de informații a respins observația cu o logică impecabilă. A prezentat o fișă tehnică a muniției românești, subliniind inconsecvențele cunoscute în calitatea pulberii și a compoziției chimice a trasoarelor. Concluzia a fost rapidă și unanim acceptată. O anomalie de fabricație, un lot defect de muniție, nu o inovație tactică. Raportul a fost arhivat cu mențiunea anomalie fără relevanță tactică. Sistemul, construit pe certitudini tehnice, era incapabil să proceseze date care nu se potriveau cu parametrii săi. O tactică ce nu exista în manualele germane era, prin definiție, imposibilă. Complacerea se manifesta și la nivelul hangarului de mentenanță. Mecanicii germani lucrau cu o precizie de ceasornicări, urmând cu sfințenie protocoalele din manualele tehnice. Un subofițer român de legătură, un om cu zeci de ani de experiență pe motoare radiale, a sugerat șefului de hangar german o modificare minoră la amestecul de aer carburant al motoarelor DB605, argumentând că aerul mai dens și mai umed din văile carpatice ar putea fi compensat pentru o performanță optimă la altitudine joasă. Sugestia a fost primită cu un zâmbet condescendent și respinsă pe loc. Manualul de la fabrica Messerschmitt din Augsburg era considerat perfect. Cunoștințele locale erau tratate ca folclor, superstiții ale unor mecanici inferiori. Lustrul perfect al capotajelor motoarelor reflecta o încredere de nezdruncinat în propria infailibilitate tehnică. Planificarea operațională era un exercițiu de geometrie, nu de strategie. Ruta de zbor trasată pe hartă era o linie dreaptă care tăia Valea Cerbului de la nord la sud. Nu existau planuri pentru o recunoaștere prealabilă la mare altitudine sau pentru rute de apropiere alternative. Ar fi fost o risipă de combustibil și de timp. Misiunea avea un singur scop: o demonstrație de forță rapidă, o patrulare de intimidare. Calculele pentru consumul de combustibil și încărcătura de muniție erau optimizate pentru un angajament scurt și decisiv, dacă ar fi existat vreunul. Planul era o ecuație matematică elegantă, lipsită de variabile imprevizibile. Factorul uman, ingeniozitatea disperată a adversarului, nu era inclus în calcul. Era o necunoscută pe care sistemul lor nu o recunoștea și, prin urmare, o ignora complet. Al doilea semnal, și mai bizar, sosise cu doar 4 zile înainte. Un pilot tânăr dintr-o altă unitate, revenind dintr-o misiune solitară, aterizase în stare de șoc, raportând prin radio că fusese atacat de tunuri antiaeriene aeriene. Transcrierea conversației radio a circulat printre ofițerii de la Târgșorul Nou, stârnind amuzament. Descrierea era absurdă, o contradicție în termeni. Pilotul a fost imediat consemnat la sol și trimis pentru o evaluare psihologică. Incidentul a devenit o anecdotă internă, un exemplu despre cum stresul de luptă și frica pot genera halucinații. Această interpretare a întărit și mai mult convingerea că inamicul nu era doar inferior tehnologic, ci și fragil psihic, predispus la panică și la distorsionarea realității sub presiune. Fiecare semnal de avertizare era reinterpretat ca o confirmare a propriei superiorități.
În dimineața zilei de 22 august, în sala de briefing, Hauptmann Richter stătea din nou în fața celor 4 piloți. Nu mai era nevoie de explicații tehnice sau de avertismente. Atmosfera era calmă, profesională, ca înaintea unui exercițiu de rutină. El nu a vorbit despre pericol, ci despre sincronizare și eficiență. Le-a reamintit de orarul strict, de punctul de întâlnire de după misiune și de importanța menținerii unei formații strânse, impenetrabile. Degetul său a urmărit din nou linia verde de pe hartă. Valea Cerbului era un simplu reper geografic, un coridor de tranzit. Ultimele sale cuvinte nu au fost o încurajare, ci o directivă. O operațiune rapidă și curată, fără abateri de la plan. Sunetul sec al căștilor de zbor fixându-se pe capetele piloților a fost singurul indiciu al unei acțiuni iminente. La ora 06:45, personalul de la sol executa ultimele verificări cu o eficiență plictisită, mecanică. Motoarele celor 4 avioane Messerschmitt au pornit simultan, cu un vuiet profund și încrezător care a făcut să vibreze aerul rece al dimineții. Era sunetul puterii necontestate, o simfonie a superiorității tehnologice. Cupola carlingii avionului lider s-a închis etanș, izolându-l pe pilot în universul său de instrumente precise, sticlă lustruită și oțel german. Pentru el și pentru camarazii săi, cerul nu era un câmp de luptă, ci un domeniu care le aparținea de drept. Misiunea în vale nu era un pariu, ci o simplă confirmare a unui adevăr cunoscut. Roțile s-au desprins de pe pistă lin, fără efort, îndreptându-se spre est, spre munții care așteptau tăcuți în lumina palidă a răsăritului. În adâncul unui hangar slab luminat de la baza aeriană Zărnești, un spațiu care mirosea permanent a ulei rânced, metal rece și pământ umed, lucra maestrul militar armurier Vasile Popescu. Nu era un inginer școlit la Berlin, ci un om care învățase secretele oțelului din experiență directă, dezasamblând și reasamblând fiecare componentă a mitralierelor FN de 13 mm de sute de ori. Mâinile sale, bătătorite și permanent pătate de un soare, se mișcau cu o precizie lentă, metodică. El nu vedea arma ca pe un mecanism glorios, ci ca pe un sistem imperfect, un set de toleranțe și compromisuri. El cunoștea fiecare șurub, fiecare arc, fiecare punct de uzură. În tăcerea nopților, înconjurat de fiare reci, el nu căuta o soluție în manualele tehnice, ci în logica brutală a metalului însuși. Ascultând sunetele pe care le scotea sub stres, simțind vibrațiile care trădau slăbiciunile. Problema fundamentală era una de fizică, nu de curaj. Cadența de foc teoretică a mitralierelor FN era impresionantă, dar ineficientă împotriva blindajului din ce în ce mai gros al avioanelor Messerschmitt. Proiectilele standard loveau adesea carlinga sau capotajul motorului fără a produce daune critice, împrăștiindu-se ca o ploaie de pietricele pe o placă de oțel. Vasile își amintea cu claritate frustrarea din vocile piloților care se întorceau din misiuni, descriind cum rafale întregi păreau să se evapore pe fuselajul inamic. Unul dintre ei, un prieten apropiat doborât cu 2 luni în urmă, îi spusese la ultimul debriefing: "Parcă aruncăm cu nisip în ei, nea Vasile. Aud loviturile, dar nu se întâmplă nimic." Acele cuvinte deveniseră o obsesie tăcută, un ecou constant în zgomotul ritmic al uneltelor sale, o datorie nescrisă față de cei care zburau cu mașinării inferioare. Ideea nu a venit ca o revelație, ci s-a cristalizat lent în timpul orelor monotone de mentenanță. Curățând mecanismul de alimentare al unei mitraliere, a observat o micro-întârziere, o fracțiune de secundă de ezitare în lanțul cinematic, atunci când banda de muniție era încărcată neuniform sau când una dintre legăturile metalice era ușor deformată. O defecțiune, în teorie. Dar pentru el a fost o posibilitate. Ce-ar fi dacă această pauză ar putea fi controlată, reprodusă intenționat? Ce-ar fi dacă ritmul focului ar putea fi alterat pentru a crea o iluzie auditivă? Nu căuta să crească puterea distructivă a glonțului, o imposibilitate logistică. Căuta să manipuleze percepția inamicului, să transforme sunetul familiar al unei mitraliere în ceva necunoscut și amenințător, să atace mintea pilotului german,
Nu doar fuselajul avionului său, o armă psihologică născută dintr-o defecțiune mecanică. Într-o noapte târzie, sub lumina unui singur bec atârnat de un cablu, a început experimentul. Pe bancul său de lucru alinia cartușele ca pe niște pioni într-un joc de șah. Folosind o pensetă fină și un clește de precizie, a desfăcut cu grijă vârful unui cartuș trasor. Apoi, folosind o mică unealtă improvizată dintr-un băț de chibrit tăiat la o lungime exactă, a scos o cantitate precisă de pulbere din fiecare. Nu era o operațiune bazată pe inspirație, ci pe calcule meticuloase. Prea puțină pulbere, iar trasorul nu s-ar fi aprins. Prea multă, iar viteza sa ar fi fost prea mare, anulând efectul vizual dorit. Apoi a trecut la modificarea legăturilor benzii de muniție, pilind cu o precizie de ceasornicar o mică crestătură într-o za din 3, suficient pentru a forța mecanismul de alimentare să ezite acea fracțiune de secundă vitală. Era o muncă migăloasă, periculoasă, interzisă de orice regulament militar. Primul test nu s-a desfășurat în aer, ci la sol, într-o noapte fără lună, în spatele celui mai îndepărtat hangar. Mitraliera a fost fixată pe un suport improvizat, îndreptată spre un val de pământ. Vasile a acționat manual trăgaciul. Sunetul a sfâșiat tăcerea nopții. Nu era o rafală continuă, ci o secvență ruptă, nefirească. 2 detunături seci și rapide, urmate de o tăcere infinitezimală, apoi de o bubuitură joasă, rezonantă. Trasorul modificat a părăsit țeava nu ca o dungă de lumină, ci ca o sferă incandescentă, lentă, care plutea prin aerul umed al nopții, arzând cu o intensitate furioasă. În întuneric, efectul era hipnotic și profund deranjant. Semăna mai mult cu proiectilul unui tun antiaerian de calibru mic decât cu un glonț de mitralieră. Vasile nu a zâmbit. A notat doar într-un carnețel unsuros. Anomalie acustică și vizuală confirmată. Timp de ardere prelungit cu 0,8 secunde. Al convinge pe sublocotenentul Horia Brănescu nu a necesitat retorică, ci o demonstrație. Într-o după-amiază, în hangar, Vasile i-a arătat mecanismul modificat. Nu a vorbit despre tactică sau psihologie, ci despre mecanică. A desenat cu cretă pe podeaua de beton schema de alimentare, arătând unde anume a intervenit. I-a explicat despre cantitatea de pulbere scoasă din trasoare, despre cum arderea mai lentă va crea o semnătură luminoasă mai mare. Brănescu, un pilot pragmatic, a ascultat în tăcere, atingând cu degetele legăturile modificate ale benzii de muniție. Nu era convins de teorie, ci de disperare. A pus o singură întrebare, vocea sa fiind lipsită de emoție. "Ești sigur că nu se va bloca?" Vasile Popescu l-a privit direct în ochi și a răspuns la fel de simplu. "Am testat-o de 50 de ori. Nu se va bloca." A fost suficient. Încrederea nu s-a născut din promisiuni, ci din rigoarea meticuloasă a unui meșter. Următoarele zile au fost dedicate repetițiilor. Nu erau exerciții de luptă, ci de calibrare a simțurilor. Brănescu și ceilalți 3 piloți selectați decolau pe rând și zburau la joasă altitudine de-a lungul Văii Cerbului, trăgând rafale scurte în pereții de stâncă. De la sol, ceilalți ascultau. Învățau noul sunet, noul ritm al armelor lor. Era esențial ca fiecare pilot să se obișnuiască cu pauza din rafală, să nu o confunde cu un blocaj și să nu întrerupă atacul. Învățau să țintească nu direct, ci anticipând traiectoria lentă a trasorului, folosindu-l mai mult ca un reper psihologic pentru inamic decât ca un proiectil precis. Era un proces de dezvățare a instinctelor și de construire a unei noi memorii musculare, o sincronizare fină între om, mașinărie modificată și acustica specifică a terenului pe care urmau să lupte. Cunoașterea intimă a văii era piesa finală a puzzle-ului. Piloții români nu vedeau Valea Cerbului ca pe o simplă linie pe hartă, ci ca pe un spațiu tridimensional, viu. Știau exact unde pereții abrupți ai canionului vor amplifica ecoul rafalelor modificate, făcând ca o singură mitralieră să sune ca o baterie de tunuri. Cunoșteau curenții de aer descendenți care puteau încetini și mai mult traiectoria vizibilă a trasoarelor, făcându-le să pară și mai amenințătoare, aproape suspendate în aer.
Știau unde soarele dimineții va crea umbre adânci, perfecte pentru a ascunde un avion până în ultimul moment. Fiecare detaliu topografic, fiecare particularitate meteorologică locală, considerate irelevante de planificatorii germani, erau acum integrate în tactică, transformate în multiplicatori de forță pentru decepția acustică și vizuală pe care o pregăteau. În noaptea de 21 august, atmosfera din hangar era una de concentrare tensionată, nu de entuziasm. Vasile Popescu și un singur ajutor de încredere încărcau manual benzile de muniție pentru cele 4 avioane IR-80. Sunetul metalic și ritmic al cartușelor fixate în zale era singurul zgomot care spărgea tăcerea. Nu se schimbau cuvinte. Fiecare mișcare era precisă, repetată, aproape ritualică. Piloții nu erau prezenți. Se odihneau, dar somnul lor era superficial, bântuit de sunetul asimetric al noilor lor arme. Nu exista nicio certitudine a victoriei, ci doar acceptarea sobră a unui plan care se baza pe un singur chibrit, pe o creștătură de 1 milimetru într-o za de metal și pe convingerea că mintea unui inamic prea încrezător era cea mai mare vulnerabilitate a sa. Planul nu mai era o teorie, devenise o realitate mecanică, așteptând în întuneric răsăritul. Ora 07:14, 22 august 1944. Aerul din carlinga avionului IR-80 era un amestec gros de ulei încins, benzină și mirosul metalic al propriei sale transpirații. Sublocotenentul aviator Horia Brănescu simțea fiecare vibrație a motorului IR-14K prin manșă și prin scaunul de metal. O legătură fizică, intimă, cu o mașinărie care opera la limita performanțelor sale. Degetul mare al mâinii drepte se odihnea pe butonul de tragere, o bucată de bachelită uzată și lustruită de tensiunea a sute de ore de zbor. Nu se gândea la țintă, ci la ritm. La secvența neortodoxă pe care maestrul armurier o setase manual în benzile de muniție ale mitralierelor FN de 13,2 mm. 2 lovituri standard, urmate de o micropauză și apoi de un singur trasor, încetinit deliberat. Un ritm fals, un sunet menit să mintă. Jos, în umbra adâncă a văii cerbului, aștepta. Avionul său, agățat de un perete de aer rece, era aproape invizibil pe fundalul stâncilor acoperite de pădure. La 3000 de metri deasupra lui, 4 puncte negre se decupau pe cerul palid al dimineții. Messerschmitt Bf 109G6, zburând într-o formație impecabilă, arogant de strânsă. Piloții germani nu căutau o luptă, executau o misiune de curățare și o formalitate. Pentru ei, valea era doar un obstacol geografic, nu un câmp de luptă. Nu puteau ști că pereții abrupți ai Carpaților le anulau cel mai mare avantaj: performanța la mare altitudine. Aici, jos, aerul era dens, manevrele erau limitate la planul orizontal, iar umbrele lungi ale versanților creau zone moarte, ascunzători perfecte. Horia îi privea coborând în spirală largă, intrând exact în coridorul unde îi așteptau ceilalți 3 piloți români. Distanța se micșora. 2000 de metri, 1500. Mâna lui a strâns manșa mai tare, nu din frică, ci din anticiparea momentului în care o simplă modificare mecanică, un truc născut din disperare, urma să transforme 4 avioane inferioare într-o amenințare de neînțeles. Cu 3 zile înainte de ambuscadă, la baza aeriană a Luftwaffe de la Târgșorul Nou, atmosfera nu era una de tensiune, ci de eficiență sterilă, aproape industrială. Hauptmann Klaus Richter, comandantul escadrilei, stătea în fața unei hărți detaliate a Carpaților meridionali, întinsă pe o masă de lemn masiv. Indicatorul său de lemn se oprea deasupra conturului sinuos al văii cerbului. Vocea sa era calmă, lipsită de inflexiuni, vocea unui tehnician care descrie un proces mecanic. El le explica celor 4 piloți aleși pentru misiune că operațiunea era o simplă formalitate, o Säuberungsaktion, o acțiune de curățare. Nu se vorbea despre luptă, ci despre verificare. Datele tehnice ale avionului Messerschmitt Bf 109G6 erau recitate ca un catehism: plafon de serviciu de 12.000 de metri, viteză de urcare de 20 de metri pe secundă,
un tun motor canone de 20 mm. Superioritatea nu era o opinie, ci o specificație tehnică, un fapt măsurabil înscris în manuale. În cantina ofițerilor, discuțiile purtate la cină reflectau aceeași certitudine instituțională. Piloții, tineri și antrenați în cele mai bune academii ale Reichului nu manifestau o aroganță personală, ci una moștenită, absorbită din sistem. Unul dintre ei, Leutnant Weber, un veteran al frontului de vest, glumea pe seama avioanelor IAR-80, numindu-le tractoare zburătoare. Comparația stârnea zâmbete politicoase. Un alt pilot, mai analitic, respingea ideea unei lupte aeriene la joasă altitudine ca fiind o tactică primitivă, o relicvă a primului război mondial, complet irelevantă în fața doctrinei moderne a luptei energetice. Pe pereți erau afișate buletine informative cu rapoartele de luptă, cifre care demonstrau un raport de victorii zdrobitor. Aceste cifre nu erau propagandă. Pentru ei erau dovezi empirice ale unui adevăr fundamental. Sistemul lor era superior în fiecare aspect cuantificabil. Într-o sală de instructaj, un ofițer tehnic desena cu cretă pe o tablă neagră diagrame de vectori și curbe de performanță. El explica, pentru a mia oară, principiile doctrinei energie manœvrierbarkeit. Conceptul era elegant în simplitatea sa brutală. Un avion cu un motor superior, precum Daimler-Benz de B605 al modelului G6, putea dicta termenii oricărei confruntări. Tactica boom and zoom era o consecință directă a acestei legi fizice. Atacul se desfășura mereu de la o altitudine superioară, o plonjare rapidă urmată de o retragere în plan vertical, unde motorul inferior al unui IAR-80 nu putea genera suficientă tracțiune pentru a urmări. Valea Cerbului, cu relieful său restrictiv, era văzută nu ca o capcană pentru ei, ci ca o închisoare pentru inamic, un spațiu unde țintele lente nu aveau unde să se ascundă de atacurile venite de sus. Primul semnal prevestitor fusese deja ignorat cu o săptămână în urmă. Raportul unui pilot de recunoaștere, Oberleutnant Franz, menționa focuri de trasoare nefiresc de lente și luminoase, trase de un singur aparat IAR-80 în timpul unei scurte hărțuieli. Într-o ședință de debriefing, ofițerul de informații a respins observația cu o logică impecabilă. A prezentat o fișă tehnică a muniției românești, subliniind inconsecvențele cunoscute în calitatea pulberii și a compoziției chimice a trasoarelor. Concluzia a fost rapidă și unanim acceptată. O anomalie de fabricație, un lot defect de muniție, nu o inovație tactică. Raportul a fost arhivat cu mențiunea anomalie fără relevanță tactică. Sistemul, construit pe certitudini tehnice, era incapabil să proceseze date care nu se potriveau cu parametrii săi. O tactică ce nu exista în manualele germane era, prin definiție, imposibilă. Complacerea se manifesta și la nivelul hangarului de mentenanță. Mecanicii germani lucrau cu o precizie de ceasornicări, urmând cu sfințenie protocoalele din manualele tehnice. Un subofițer român de legătură, un om cu zeci de ani de experiență pe motoare radiale, a sugerat șefului de hangar german o modificare minoră la amestecul de aer carburant al motoarelor DB605, argumentând că aerul mai dens și mai umed din văile carpatice ar putea fi compensat pentru o performanță optimă la altitudine joasă. Sugestia a fost primită cu un zâmbet condescendent și respinsă pe loc. Manualul de la fabrica Messerschmitt din Augsburg era considerat perfect. Cunoștințele locale erau tratate ca folclor, superstiții ale unor mecanici inferiori. Lustrul perfect al capotajelor motoarelor reflecta o încredere de nezdruncinat în propria infailibilitate tehnică. Planificarea operațională era un exercițiu de geometrie, nu de strategie. Ruta de zbor trasată pe hartă era o linie dreaptă care tăia Valea Cerbului de la nord la sud. Nu existau planuri pentru o recunoaștere prealabilă la mare altitudine sau pentru rute de apropiere alternative. Ar fi fost o risipă de combustibil și de timp. Misiunea avea un singur scop, o demonstrație de forță rapidă, o patrulare de intimidare.
Calculele pentru consumul de combustibil și încărcătura de muniție erau optimizate pentru un angajament scurt și decisiv, dacă ar fi existat vreunul. Planul era o ecuație matematică elegantă, lipsită de variabile imprevizibile. Factorul uman, ingeniozitatea disperată a adversarului, nu era inclus în calcul. Era o necunoscută pe care sistemul lor nu o recunoștea și, prin urmare, o ignora complet. Al doilea semnal, și mai bizar, sosise cu doar 4 zile înainte. Un pilot tânăr dintr-o altă unitate, revenind dintr-o misiune solitară, aterizase în stare de șoc, raportând prin radio că fusese atacat de tunuri antiaeriene aeriene. Transcrierea conversației radio a circulat printre ofițerii de la Târgșorul Nou, stârnind amuzament. Descrierea era absurdă, o contradicție în termeni. Pilotul a fost imediat consemnat la sol și trimis pentru o evaluare psihologică. Incidentul a devenit o anecdotă internă, un exemplu despre cum stresul de luptă și frica pot genera halucinații. Această interpretare a întărit și mai mult convingerea că inamicul nu era doar inferior tehnologic, ci și fragil psihic, predispus la panică și la distorsionarea realității sub presiune. Fiecare semnal de avertizare era reinterpretat ca o confirmare a propriei superiorități. În dimineața zilei de 22 august, în sala de briefing, Hauptmann Richter stătea din nou în fața celor 4 piloți. Nu mai era nevoie de explicații tehnice sau de avertismente. Atmosfera era calmă, profesională, ca înaintea unui exercițiu de rutină. El nu a vorbit despre pericol, ci despre sincronizare și eficiență. Le-a reamintit de orarul strict, de punctul de întâlnire de după misiune și de importanța menținerii unei formații strânse, impenetrabile. Degetul său a urmărit din nou linia verde de pe hartă. Valea Cerbului era un simplu reper geografic, un coridor de tranzit. Ultimele sale cuvinte nu au fost o încurajare, ci o directivă, o operațiune rapidă și curată, fără abateri de la plan. Sunetul sec al căștilor de zbor fixându-se pe capetele piloților a fost singurul indiciu al unei acțiuni iminente. La ora 06:45, personalul de la sol executa ultimele verificări cu o eficiență plictisită, mecanică. Motoarele celor 4 avioane Messerschmitt au pornit simultan, cu un vuiet profund și încrezător care a făcut să vibreze aerul rece al dimineții. Era sunetul puterii necontestate, o simfonie a superiorității tehnologice. Cupola carlingii avionului lider s-a închis etanș, izolându-l pe pilot în universul său de instrumente precise, sticlă lustruită și oțel german. Pentru el și pentru camarazii săi, cerul nu era un câmp de luptă, ci un domeniu care le aparținea de drept. Misiunea în vale nu era un pariu, ci o simplă confirmare a unui adevăr cunoscut. Roțile s-au desprins de pe pistă lin, fără efort, îndreptându-se spre est, spre munții care așteptau tăcuți în lumina palidă a răsăritului. În adâncul unui hangar slab luminat de la baza aeriană Zărnești, un spațiu care mirosea permanent a ulei rânced, metal rece și pământ umed, lucra maestrul militar armurier Vasile Popescu. Nu era un inginer școlit la Berlin, ci un om care învățase secretele oțelului din experiență directă, dezasamblând și reasamblând fiecare componentă a mitralierelor FN de 13 mm de sute de ori. Mâinile sale, bătătorite și permanent pătate de un soare, se mișcau cu o precizie lentă, metodică. El nu vedea arma ca pe un mecanism glorios, ci ca pe un sistem imperfect, un set de toleranțe și compromisuri. El cunoștea fiecare șurub, fiecare arc, fiecare punct de uzură. În tăcerea nopților, înconjurat de fiare reci, el nu căuta o soluție în manualele tehnice, ci în logica brutală a metalului însuși. Ascultând sunetele pe care le scotea sub stres, simțind vibrațiile care trădau slăbiciunile. Problema fundamentală era una de fizică, nu de curaj. Cadența de foc teoretică a mitralierelor FN era impresionantă, dar ineficientă împotriva blindajului din ce în ce mai gros al avioanelor Messerschmitt. Proiectilele standard loveau adesea carlinga sau capotajul motorului fără a produce daune critice, împrăștiindu-se ca o ploaie de pietricele pe o placă de oțel. Vasile își amintea cu claritate
frustrarea din vocile piloților care se întorceau din misiuni, descriind cum rafale întregi păreau să se evapore pe fuselajul inamic. Unul dintre ei, un prieten apropiat doborât cu 2 luni în urmă, îi spusese la ultimul debriefing: "Parcă aruncăm cu nisip în ei, nea Vasile. Aud loviturile, dar nu se întâmplă nimic." Acele cuvinte deveniseră o obsesie tăcută, un ecou constant în zgomotul ritmic al uneltelor sale, o datorie nescrisă față de cei care zburau cu mașinării inferioare. Ideea nu a venit ca o revelație, ci s-a cristalizat lent în timpul orelor monotone de mentenanță. Curățând mecanismul de alimentare al unei mitraliere, a observat o micro-întârziere, o fracțiune de secundă de ezitare în lanțul cinematic, atunci când banda de muniție era încărcată neuniform sau când una dintre legăturile metalice era ușor deformată. O defecțiune, în teorie, dar pentru el a fost o posibilitate. Ce-ar fi dacă această pauză ar putea fi controlată, reprodusă intenționat? Ce-ar fi dacă ritmul focului ar putea fi alterat pentru a crea o iluzie auditivă? Nu căuta să crească puterea distructivă a glonțului, o imposibilitate logistică. Căuta să manipuleze percepția inamicului, să transforme sunetul familiar al unei mitraliere în ceva necunoscut și amenințător, să atace mintea pilotului german, nu doar fuselajul avionului său. O armă psihologică, născută dintr-o defecțiune mecanică. Într-o noapte târzie, sub lumina unui singur bec atârnat de un cablu, a început experimentul. Pe bancul său de lucru, alinia cartușele ca pe niște pioni într-un joc de șah. Folosind o pensetă fină și un clește de precizie, a desfăcut cu grijă vârful unui cartuș trasor. Apoi, folosind o mică unealtă improvizată dintr-un băț de chibrit tăiat la o lungime exactă, a scos o cantitate precisă de pulbere din fiecare. Nu era o operațiune bazată pe inspirație, ci pe calcule meticuloase. Prea puțină pulbere, iar trasorul nu s-ar fi aprins. Prea multă, iar viteza sa ar fi fost prea mare, anulând efectul vizual dorit. Apoi a trecut la modificarea legăturilor benzii de muniție, pilind cu o precizie de ceasornicar o mică crestătură într-o za din 3, suficient pentru a forța mecanismul de alimentare să ezite acea fracțiune de secundă vitală. Era o muncă migăloasă, periculoasă, interzisă de orice regulament militar. Primul test nu s-a desfășurat în aer, ci la sol, într-o noapte fără lună, în spatele celui mai îndepărtat hangar. Mitraliera a fost fixată pe un suport improvizat, îndreptată spre un val de pământ. Vasile a acționat manual trăgaciul. Sunetul a sfâșiat tăcerea nopții. Nu era o rafală continuă, ci o secvență ruptă, nefirească. 2 detunături seci și rapide, urmate de o tăcere infinitezimală, apoi de o bubuitură joasă, rezonantă. Trasorul modificat a părăsit țeava nu ca o dungă de lumină, ci ca o sferă incandescentă, lentă, care plutea prin aerul umed al nopții, arzând cu o intensitate furioasă. În întuneric, efectul era hipnotic și profund deranjant. Semăna mai mult cu proiectilul unui tun antiaerian de calibru mic decât cu un glonț de mitralieră. Vasile nu a zâmbit. A notat doar într-un carnețel unsuros. Anomalie acustică și vizuală confirmată. Timp de ardere prelungit cu 0,8 secunde. Al convinge pe sublocotenentul Horia Brănescu nu a necesitat retorică, ci o demonstrație. Într-o după-amiază, în hangar, Vasile i-a arătat mecanismul modificat. Nu a vorbit despre tactică sau psihologie, ci despre mecanică. A desenat cu cretă pe podeaua de beton schema de alimentare, arătând unde anume a intervenit. I-a explicat despre cantitatea de pulbere scoasă din trasoare, despre cum arderea mai lentă va crea o semnătură luminoasă mai mare. Brănescu, un pilot pragmatic, a ascultat în tăcere, atingând cu degetele legăturile modificate ale benzii de muniție. Nu era convins de teorie, ci de disperare. A pus o singură întrebare, vocea sa fiind lipsită de emoție. "Ești sigur că nu se va bloca?" Vasile Popescu l-a privit direct în ochi și a răspuns la fel de simplu. "Am testat-o de 50 de ori. Nu se va bloca." A fost suficient. Încrederea nu s-a născut din promisiuni, ci din rigoarea meticuloasă a unui meșter.
Următoarele zile au fost dedicate repetițiilor. Nu erau exerciții de luptă, ci de calibrare a simțurilor. Brănescu și ceilalți 3 piloți selectați decolau pe rând și zburau la joasă altitudine de-a lungul Văii Cerbului, trăgând rafale scurte în pereții de stâncă. De la sol, ceilalți ascultau. Învățau noul sunet, noul ritm al armelor lor. Era esențial ca fiecare pilot să se obișnuiască cu pauza din rafală, să nu o confunde cu un blocaj și să nu întrerupă atacul. Învățau să țintească nu direct, ci anticipând traiectoria lentă a trasorului, folosindu-l mai mult ca un reper psihologic pentru inamic decât ca un proiectil precis. Era un proces de dezvățare a instinctelor și de construire a unei noi memorii musculare, o sincronizare fină între om, mașinărie modificată și acustica specifică a terenului pe care urmau să lupte. Cunoașterea intimă a văii era piesa finală a puzzle-ului. Piloții români nu vedeau Valea Cerbului ca pe o simplă linie pe hartă, ci ca pe un spațiu tridimensional, viu. Știau exact unde pereții abrupți ai canionului vor amplifica ecoul rafalelor modificate, făcând ca o singură mitralieră să sune ca o baterie de tunuri. Cunoșteau curenții de aer descendenți care puteau încetini și mai mult traiectoria vizibilă a trasoarelor, făcându-le să pară și mai amenințătoare, aproape suspendate în aer. Știau unde soarele dimineții va crea umbre adânci, perfecte pentru a ascunde un avion până în ultimul moment. Fiecare detaliu topografic, fiecare particularitate meteorologică locală, considerate irelevante de planificatorii germani, erau acum integrate în tactică, transformate în multiplicator de forță pentru decepția acustică și vizuală pe care o pregăteau. În noaptea de 21 august, atmosfera din hangar era una de concentrare tensionată, nu de entuziasm. Vasile Popescu și un singur ajutor de încredere încărcau manual benzile de muniție pentru cele 4 avioane IR-80. Sunetul metalic și ritmic al cartușelor fixate în zale era singurul zgomot care spărgea tăcerea. Nu se schimbau cuvinte. Fiecare mișcare era precisă, repetată, aproape ritualică. Piloții nu erau prezenți. Se odihneau, dar somnul lor era superficial, bântuit de sunetul asimetric al noilor lor arme. Nu exista nicio certitudine a victoriei, ci doar acceptarea sobră a unui plan care se baza pe un singur chibrit, pe o crestătură de 1 milimetru într-o za de metal și pe convingerea că mintea unui inamic prea încrezător era cea mai mare vulnerabilitate a sa. Planul nu mai era o teorie, devenise o realitate mecanică, așteptând în întuneric răsăritul. Decolarea celor 4 avioane Messerschmitt de la Târg Nou a fost o demonstrație de disciplină procedurală. Formația s-a ridicat în aer ca un singur organism, menținând o distanță precisă între aparate, o geometrie perfectă a puterii. Pentru Hauptmann Richter, aflat la conducere, primele minute ale zborului au confirmat toate așteptările. Cerul era senin, vizibilitatea nelimitată, iar motoarele Daimler-Benz funcționau la parametri optimi. Verificările radio inițiale au fost clare și concise, fiecare pilot raportând starea aparatului cu o economie de cuvinte specifică profesioniștilor. În carlingile lor, piloții se simțeau izolați de lumea de jos, stăpâni ai unui domeniu guvernat de legi fizice pe care le înțelegeau și le dominau. Zborul spre poalele Carpaților s-a desfășurat exact conform planului, o linie dreaptă trasată pe hartă, care acum se materializa sub aripile lor, fără incidente, fără surprize. Atmosfera era una de eficiență calmă, aproape plictisitoare, specifică unei sarcini de rutină. Pe măsură ce se apropiau de relief, Richter a auzit o explozie scurtă de static în căști, un sunet ascuțit care a durat mai puțin de o secundă. A lovit instinctiv casca cu palma, presupunând o conexiune imperfectă a cablului. Zgomotul a dispărut la fel de brusc cum a apărut. L-a ignorat. Interferențele radio în apropierea masivelor muntoase erau un fenomen cunoscut, cauzat de reflexiile undelor pe suprafețele de rocă, deși rar se manifestau atât de clar și de abrupt. A aruncat o privire rapidă spre aripa sa dreaptă, unde zbura Leutnant Weber. Niciun semn de îngrijorare, nicio mișcare care să indice că și el ar fi auzit ceva. Evenimentul
era prea nesemnificativ pentru a fi raportat. A fost catalogat mental ca interferență de mediu, o simplă notă de subsol într-o operațiune altfel impecabilă, un factor extern care nu avea nicio legătură cu performanța sistemului lor. La scurt timp după aceea, Leutnant Weber a observat o anomalie pe panoul său de instrumente. Acul compasului magnetic a început să oscileze violent timp de 3-4 secunde, mișcându-se haotic înainte de a reveni la indicația corectă. A verificat imediat compasul giroscopic, care rămăsese stabil, confirmând direcția de zbor. A atribuit imediat fluctuația unei posibile anomalii magnetice locale în munți. O curiozitate geologică menționată în unele hărți mai vechi, dar considerată a fi de o relevanță practică nulă. Pentru un pilot antrenat să aibă încredere în redundanța sistemelor sale, o astfel de discrepanță era o simplă distragere, nu un motiv de alarmă. Logica sa era clară, mașinăria era perfectă, mediul înconjurător era ocazional imperfect. Și-a reorientat atenția asupra menținerii poziției în formație, lăsând incidentul în următoarea dimineață, a adus prima fractură reală în certitudinea operațională. Un zbor de recunoaștere matinal, efectuat de un singur aparat Radar 196 deasupra creștelor sudice, nu s-a mai întors la ora programată. Tăcerea radio a fost absolută, neîntreruptă nici măcar de un semnal de avarie. În sala de operațiuni, ofițerii au analizat scenariile posibile cu o logică rece. Ipoteza principală, acceptată aproape imediat, a fost o defecțiune catastrofală a motorului, combinată cu o eroare de pilotaj în condiții de zbor dificile, aproape de versanți. Vremea fusese perfectă, dar posibilitatea unui curent descendent neașteptat a fost considerată o explicație plauzibilă. Ideea unei acțiuni ostile a fost menționată, dar respinsă rapid. Un hidroavion lent și neînarmat nu era o țintă care să justifice riscul unei interceptări. Incidentul a fost clasificat ca un accident tragic, dar izolat. O simplă variabilă statistică într-un teatru de război activ. Nimeni nu a pus întrebarea fundamentală: de ce tăcerea a fost atât de completă? La sol, problemele au început să se manifeste într-un mod mai subtil, dar la fel de coroziv. Un convoi de 3 camioane Opel Blitz, care transporta muniție de rezervă și piese de schimb pentru motoarele DB605, a raportat o pană mecanică la vehiculul din frunte, la aproximativ 20 de kilometri de bază. Un ax cardanic rupt, conform raportului inițial al șoferului. O echipă de reparații a fost trimisă imediat, dar când a ajuns la fața locului, a găsit toate cele 3 camioane abandonate, cu motoarele reci și anvelopele tăiate cu precizie chirurgicală. Lăzile de muniție pentru tunurile de 20 mm dispăruseră complet. Nu existau urme de luptă, cartușe trase sau semne de violență. Doar absența. Ancheta a concluzionat că a fost opera unor partizani locali, o acțiune de hărțuire, nu un atac militar coordonat. Măsurile de securitate au fost sporite, dar incidentul a fost tratat ca o problemă de logistică, nu ca un avertisment tactic. Comunicările radio, cândva un model de claritate și eficiență germană, au devenit un coșmar de zgomot alb și semnale fantomă. Patrulele raportau frecvent conversații neinteligibile pe frecvențele securizate, fragmente de voci în limba română, care apăreau și dispăreau înainte ca operatorii de la stația de goniometrie să le poată localiza. Aceste intruziuni erau prea scurte și haotice pentru a fi considerate bruiaj deliberat. Ofițerii de transmisiuni au teoretizat că ar putea fi vorba de reflexii atmosferice anormale sau de echipamente civile vechi care interferau accidental cu frecvențele militare. Au fost emise noi protocoale de comunicare cu schimbări mai dese ale frecvențelor și coduri de autentificare mai complexe. Însă aceste măsuri nu au făcut decât să îngreuneze comunicațiile legitime, adăugând un strat de frustrare și confuzie peste o situație deja tensionată, fără a rezolva problema de fond. Fiecare transmisie era acum precedată de o secundă de ezitare, de teama că un ureche nevăzută asculta. Nopțile au devenit cele mai grele. Somnul piloților era fragmentat, superficial. Zgomotul îndepărtat al vântului care șuiera prin văi
era adesea confundat cu sunetul unui motor de avion la turație joasă. O alarmă falsă, declanșată de o santinelă nervoasă, care a crezut că a văzut o umbră mișcându-se lângă gardul perimetral, a pus întreaga bază în stare de alertă maximă pentru aproape o oră, până când s-a descoperit că era doar un cerb rătăcit. Tensiunea se acumula în gesturi mărunte, un mecanic care a strâns un șurub prea tare, fisurând o conductă de ulei, un pilot care a țipat la ordonanța sa pentru o cafea prea rece. Moralul nu s-a prăbușit, ci s-a erodat lent, ca o stâncă sub picătura constantă a apei. Certitudinea de nezdruncinat de la sosire fusese înlocuită de o oboseală cronică și de o senzație persistentă, de neexplicat că erau observați în permanență. Hauptmann Richter simțea presiunea venind din două direcții. Pe de o parte, lanțul de comandă de la Berlin cerea rapoarte de progres, rezultate concrete care să justifice alocarea de resurse pe un front considerat secundar. Pe de altă parte, incidentele inexplicabile de la sol și din aer creau o atmosferă de incertitudine care îi submina autoritatea. Logica sa, antrenată în academiile militare prusace, îi spunea că singura soluție la o problemă de control al teritoriului este intensificarea prezenței. A luat o decizie care, pe hârtie, părea perfect rezonabilă. A ordonat dublarea numărului de patrule aeriene, împărțind formația sa de 4 avioane în 2 perechi pentru a acoperi o arie mai mare într-un timp mai scurt. Era o decizie clasică, menită să demonstreze proactivitate și să restabilească controlul. În realitate, era prima sa eroare tactică majoră. A încălcat principiul fundamental al concentrării forțelor. Fragmentarea patrulelor a avut consecințe imediate și negative. O pereche de avioane Messerschmitt, zburând la joasă altitudine, a pierdut contactul vizual una cu cealaltă pentru mai puțin de 30 de secunde, în timp ce ocoleau un versant abrupt. În acel interval, avionul de aripă a dispărut. Pilotul lider s-a întors în spirală, căutând disperat orice semn, fum, o epavă, o pată de ulei pe luciul unei ape. Nu a găsit nimic. Radioul a rămas tăcut. La întoarcerea la bază, raportul său a fost incoerent, plin de confuzie. A descris un sunet ciudat, o bubuitură joasă, nefirească, pe care a auzit-o chiar înainte de a pierde contactul, un sunet pe care nu l-a putut asocia cu nicio armă cunoscută. Ofițerul de informații a notat posibilitatea existenței unei noi arme antiaeriene, dar a considerat mai probabil ca pilotul, aflat în stare de șoc, să fie interpretat greșit zgomotul propriei sale aeronave în acustica stranie a munților. Paranoia a început să se infiltreze în cele mai sigure proceduri. Parolele de identificare, schimbate zilnic, păreau compromise. O santinelă de la un post de observație îndepărtat a raportat că o patrulă de infanterie i-a răspuns cu parola corectă, dar cu o zi în avans. Când a cerut o a doua confirmare, patrulă dispăruse în pădure. Incidentul a fost investigat, dar soldații din patrula respectivă au negat vehement că ar fi fost în acea zonă la ora respectivă. S-a creat o dilemă imposibilă. Fie santinela mințea sau halucina, fie cineva din interiorul bazei, cu acces la lista de parole viitoare, le divulga inamicului. Ambele posibilități erau la fel de destructive pentru încrederea reciprocă. Soldații au început să se privească cu suspiciune, fiecare întrebându-se în tăcere cine ar putea fi veriga slabă, cine ar putea fi trădătorul. Epuizarea fizică a devenit un factor vizibil. Fețele mecanicilor erau trase cu cearcăne adânci sub ochi. Lucrau non-stop pentru a menține avioanele în stare de zbor, dar erau forțați să improvizeze. Dispariția convoiului de aprovizionare însemna că piesele de schimb esențiale lipseau. Un filtru de combustibil a fost curățat și refolosit de 3 ori, mult peste limita de siguranță. Un cablu de comandă uzat a fost peticit cu sârmă, în loc să fie înlocuit. Fiecare reparație era o mică loterie, un pariu împotriva legilor fizicii și a uzurii metalului. Un subofițer mecanic, un veteran cu 20 de ani de experiență, a avut o cădere nervoasă,
aruncându-și cheia pe podeaua hangarului și urlând că nu își poate trimite piloții la moarte în sicrie, reparate cu sârmă. A fost sedat și trimis la infirmerie. Incidentul a fost mușamalizat, dar toți cei prezenți au înțeles adevărul. Richter, în loc să recunoască semnele de colaps sistemic, le-a interpretat ca pe o slăbiciune a moralului individual. Răspunsul său a fost și mai multă presiune și mai multă disciplină. A anulat toate permisiile și a instituit inspecții de front la ore neașteptate. A ținut un discurs în fața piloților și a personalului de la sol, vorbind despre datorie, onoare și despre necesitatea de a eradica elementele subversive care răspândeau teamă și incertitudine. Vocea sa era fermă, cuvintele sale tăioase, dar efectul a fost contrar celui dorit. În loc să inspire, a creat o prăpastie între el și oamenii săi. Aceștia nu mai vedeau în el un lider, ci un administrator distant, un om care citea hărți și grafice de performanță, incapabil să înțeleagă realitatea viscerală a fricii și a oboselii de pe teren. Ordinele sale, deși corecte din punct de vedere procedural, erau acum lipsite de orice rezonanță umană. Eroziunea s-a manifestat și în cele mai simple acte medicale. Stocul de bandaje sterile se epuizase. Medicii de la infirmerie au început să folosească bucăți de cearșaf fierte pentru a pansa rănile minore, tăieturi, arsuri de la motoarele încinse. Un pilot și-a luxat glezna la aterizare și a trebuit să fie imobilizat cu atele improvizate din scândurile unei lăzi de muniție. Lipsa de sulfamide a transformat o infecție banală într-o problemă gravă pentru un artilerist. Aceste mici eșecuri medicale aveau un impact psihologic disproporționat. Demonstrau că sistemul, care ar fi trebuit să aibă grijă de ei, se destrăma la cele mai fundamentale niveluri. Dacă nu se putea conta pe un bandaj curat, cum se putea conta pe o analiză de informații sau pe un plan de zbor sigur? Fiecare soldat rănit devenea un memento vizibil al vulnerabilității lor colective. Ca răspuns la pierderea celui de-al doilea avion, comandamentul superior a cerut o acțiune decisivă. Nu mai era timp pentru prudență sau pentru investigații amănunțite. Ordinul, transmis printr-un mesaj radio codificat, a fost lipsit de ambiguitate. Localizați și neutralizați orice rezistență în sectorul Valea Cerbului în următoarele 24 de ore. Restabiliți superioritatea aeriană necontestată. Pentru Richter, acest ordin a fost atât o condamnare cât și o eliberare. Îi oferea o justificare pentru a accelera operațiunile și pentru a ignora semnalele de avertizare pe care subconștientul său le înregistra. A decis să concentreze toate resursele disponibile într-o singură lovitură, o demonstrație de forță copleșitoare. Planul său era simplu și brutal, o incursiune în forță cu toate cele 4 avioane rămase direct prin inima văii. O acțiune menită să provoace inamicul, să-l forțeze să iasă la lumină. Următoarea eroare tactică a decurs direct din această decizie pripită. În graba de a organiza misiunea, Richter a expus o rută critică. A transmis planul de zbor, inclusiv altitudinea și viteza de apropiere, prin radio, folosind un cod despre care credea că este sigur, dar care era deja compromis. Nu a ordonat o recunoaștere prealabilă cu un avion la mare altitudine pentru a verifica posibilele ambuscade. A presupus că viteza superioară a avioanelor Messerschmitt va fi suficientă pentru a contracara orice surpriză. A tratat valea ca pe un simplu coridor geografic, un obstacol bidimensional, ignorând complet complexitatea sa tridimensională, umbrele, curenții de aer, punctele oarbe create de relief. Pe harta sa, ruta era o linie dreaptă, elegantă și eficientă. Pe teren, acea linie dreaptă trecea direct printr-o serie de puncte de foc precalculate, o zonă de anihilare perfectă. În hangar, în orele premergătoare misiunii, atmosfera era funebră. Mecanicii făceau ultimele verificări în tăcere. Unul dintre ei a desenat cu cretă o mică amuletă pe capotajul motorului avionului lui Weber, un gest discret de superstiție, care a fost imediat șters de un ofițer. Piloții își îmbrăcau echipamentul de zbor cu mișcări lente, automate. Leutnant Weber, de obicei volubil și plin de glume,
Stătea singur lângă aripa avionului său, fumând o țigară cu mâinile tremurând vizibil. Nu era frica de luptă, ci sentimentul că ceva era fundamental greșit, că participau la un scenariu al cărui final fusese deja scris de o logică pe care nu o puteau înțelege. Se uitau la cerul de un albastru palid de deasupra munților, nu cu încredere, ci cu o presimțire sumbră, ca niște oameni care se pregătesc să pășească într-un loc din care știau că s-ar putea să nu se mai întoarcă. Discuția finală de planificare a fost un monolog, nu un dialog. Richter a prezentat planul pe o hartă, indicând punctele de intrare și de ieșire din vale. Vocea sa era controlată, profesională, dar ochii săi evitau privirile celorlalți piloți. Unul dintre cei mai tineri aviatori, un anume Feldwebel Schmidt, a încercat să pună o întrebare despre regulile de angajare în cazul unui contact neașteptat. Richter l-a întrerupt brusc, cu o replică tăioasă. Regula este simplă. Distrugeți orice nu este de-al nostru, fără ezitare. Întrebarea nu era despre curaj, ci despre tactică, dar Richter a interpretat-o ca pe o formă de îndoială. Prin acest gest, a închis orice posibilitate de discuție, orice feedback de la oamenii care urmau să execute misiunea. A transformat un briefing tactic într-un exercițiu de impunere a autorității. Piloții au încuviințat din cap, tăcuți, acceptându-și soarta. Decizia de a expune o rută critică a fost amplificată de o altă alegere fatală. Momentul atacului. Richter a ales ora 07:00 dimineața, calculând că soarele care răsărea din spatele lor îi va orbi pe orice potențiale apărător de la sol. Era o tactică standard, de manual. Ceea ce nu a luat în calcul a fost modul în care lumina de la acea oră interacționa cu topografia specifică a văii cerbului. Soarele la un unghi jos crea umbre extrem de lungi și adânci pe versantul vestic al văii, în timp ce versantul estic era scăldat într-o lumină orbitoare. Aceste umbre nu erau simple pete de întuneric, erau zone de invizibilitate perfectă, suficient de mari pentru a ascunde un avion întreg de observarea vizuală până în ultimul moment. În loc să-și asigure un avantaj, Richter, fără să știe, a creat condițiile ideale pentru o ambuscadă, oferindu-le adversarilor săi acoperirea perfectă din care să lanseze un atac surpriză. Ultimele momente de la sol au fost încărcate de o tensiune palpabilă. Motoarele au pornit, dar sunetul lor, altădată un simbol al puterii, părea acum forțat, strident în aerul rece al dimineții. Personalul de la sol s-a retras de lângă avioane fără gesturile obișnuite de încurajare. Privirile lor erau grave, pline de o compasiune tăcută. În timp ce cupolele carlingilor se închideau, piloții erau complet izolați, fiecare în universul său de instrumente și de frici nemărturisite. Nu mai era loc pentru îndoială, ci doar pentru execuția mecanică a ordinelor. Formația de 4 avioane Messerschmitt a rulat pe pistă și s-a desprins de sol, urcând spre est, spre gura întunecată a văii. De jos păreau 4 cruci de oțel, siluete negre pe un cer care promitea o judecată, nu o victorie. Forța arogantă, slăbită de propriile erori și orbită de propria doctrină, zbura conștient și metodic direct în capcana care o aștepta. Ora 07:18, formația celor 4 avioane Messerschmitt Bf-109G-6 a intrat în defileul văii cerbului exact la altitudinea și viteza planificate. Din carlinga sa, Hauptmann Klaus Richter a observat cum soarele de dimineață, aflat perfect în spatele său, transforma versantul estic al văii într-un perete orbitor de lumină exact cum anticipase. Vizibilitatea spre sol era redusă pentru oricine ar fi privit în sus, o aplicare de manual a avantajului tactic. Aerul era calm, zborul lin. Pentru piloții germani, aceste prime secunde în vale nu erau decât o confirmare a controlului lor absolut asupra mediului. Au menținut o formație strânsă, impenetrabilă, un organism de oțel și putere care se deplasa printr-un peisaj inert. Fiecare pilot era concentrat pe instrumentele sale și pe menținerea poziției. O rutină exersată până la perfecțiune. Nu exista niciun indiciu, nicio anomalie vizuală sau auditivă care să sugereze prezența unei amenințări iminente. Erau prădătorii care intraseră pe un teritoriu de vânătoare gol.
Ascuns în umbra adâncă a versantului vestic, sublocotenentul Horia Brănescu aștepta. Avionul său IR-80 era lipit de peretele de stâncă, aproape invizibil pe fundalul întunecat al pădurii. Nu se uita la avionul lider, ținta cea mai evidentă, ci la al patrulea aparat din formația inamică, cel care închidea dispozitivul. Știa din sute de ore de luptă că dezintegrarea unei formații începe întotdeauna de la coadă. O lovitură dată ultimului avion ar forța întreaga structură să se întoarcă, să se rupă, să-și expună flancurile vulnerabile. A lăsat formația să avanseze până când a ajuns în punctul cel mai îngust al văii, un loc unde acustica naturală a stâncilor ar amplifica la maximum efectul armelor sale modificate. Mâna sa stângă ținea maneta de gaze la o turație minimă, suficientă pentru a menține portanța, dar prea mică pentru a produce un zgomot detectabil. Respirația sa era lentă, controlată, sincronizată cu momentul pe care îl aștepta de zile întregi. La ora 07:19:20, Brănescu a apăsat butonul de tragere. Sunetul care a sfâșiat tăcerea văii nu a fost cel familiar. Rapid și continuu, al unei mitraliere. A fost o secvență ruptă, brutală, două detunături seci, urmate de o pauză de o fracțiune de secundă, apoi de o bubuitură joasă, rezonantă. Ecourile, reflectate de pereții de stâncă, au multiplicat sunetul, creând iluzia unei baterii de tunuri, nu a unui singur avion. Simultan, trăsorul modificat, arzând lent și cu o intensitate furioasă, a ieșit din țeavă nu ca o dungă de lumină, ci ca o sferă de foc portocaliu, plutind aproape ireal prin aerul rece al dimineții. Pentru pilotul german din ultimul avion, Feldwebel Schmidt, percepția senzorială a fost copleșitoare și complet neașteptată. Ceea ce a văzut și a auzit nu corespundea niciunui tip de armament aerian cunoscut. Instinctul său, format în sute de ore de antrenament, a strigat un singur cuvânt, flak. Reacția lui Schmidt a fost instantanee și dictată de reflex, nu de rațiune. A smucit violent de manșă, executând o manevră evazivă standard împotriva focului antiaerian de la sol, o rupere bruscă a formației și o urcare în unghi ascuțit. În același timp, a urlat în radio cu vocea distorsionată de adrenalină. Flak, flak în vale, calibru greu. În carlinga sa, Hauptmann Richter a auzit avertismentul și, în aceeași fracțiune de secundă, a văzut cu coada ochiului sfera de foc lentă care părea să urce de pe fundul văii. Datele senzoriale, deși false, erau consistente. Avertismentul pilotului său confirma ceea ce proprii săi ochi păreau să vadă. A luat decizia logică bazată pe informații eronate. A ordonat prin radio întregii formații să se disperseze și să câștige altitudine pentru a ieși din raza de acțiune a presupuselor tunuri. A fost greșeala fatală. Formația, simbolul puterii și al disciplinei lor, a încetat să mai existe, spărgându-se în 4 avioane individuale, confuze și izolate. În momentul în care coeziunea formației germane s-a evaporat, capcana s-a închis complet. Ceilalți 3 piloți români, care așteptau la altitudini și în puncte diferite de-a lungul văii, au pornit motoarele la turație maximă și au ieșit din ascunzătorile lor. Acum, fiecare avion Messerschmitt era o țintă solitară, pilotul său fiind complet dezorientat. Atenția lor era fixată spre sol, căutând cu disperare sursa focului antiaerian care nu exista. Nu se uitau în lateral sau în spate, acolo de unde venea adevăratul pericol. Un al doilea avion IR-80, pilotat de locotenentul Avramescu, a deschis focul asupra avionului lui Weber, care se afla acum cel mai aproape. Din nou, sunetul asimetric, amplificat de ecou, a lovit căștile piloților germani, de data aceasta dintr-o direcție complet diferită, întărind iluzia unui baraj de foc încrucișat, coordonat, venit de la sol. Panica a început să corodeze disciplina germană. Comunicațiile radio s-au transformat într-un vacarm de strigăte confuze și rapoarte contradictorii. Sunt sub foc din stânga, a strigat un pilot, în timp ce altul raporta focuri din dreapta. Hauptmann Richter încerca să restabilească ordinea, dar comenzile sale erau inutile, deoarece se bazau pe o înțelegere complet greșită a situației tactice.
El le ordona piloților săi să urce, dar în canionul îngust, orice manevră pe verticală era extrem de periculoasă și îi făcea să piardă viteză, transformându-i în ținte lente. Sistemul lor de comandă și control, altădată un model de eficiență, se prăbușise în mai puțin de 30 de secunde. Nu mai luptau împotriva unui inamic identificat, ci împotriva unor fantome acustice și vizuale, create de ingeniozitatea unui singur armurier și de geografia specifică a terenului. Avramescu s-a apropiat de coada avionului lui Leutnant Weber. Pilotul german nu executa manevre evazive împotriva unui atac aerian. El zbura în zigzag, încercând să evite proiectile imaginare de la sol. Pentru Avramescu era ca un exercițiu de tragere. A aliniat reticulul colimatorului pe capotajul masiv al motorului Daimler-Benz DB605. O țintă perfectă. A apăsat pe trăgaci pentru o rafală scurtă, controlată, de data aceasta folosind muniție standard, perforantă. Gloanțele de 13,2 mm au lovit precis sistemul de răcire cu glicol al motorului. Nu a fost o explozie spectaculoasă, ci o defecțiune mecanică rapidă și fatală. O dâră groasă de fum alb, urmată de un lichid viscos, a început să se scurgă din motorul supraîncălzit, împroșcând carlinga lui Weber și obturându-i complet vizibilitatea. Motorul, sufletul superiorității tehnologice germane, a început să tușească și s-a oprit. Fără putere și fără altitudine, avionul lui Weber a devenit un planor de 3 tone. Valea, care cu un minut în urmă era un simplu coridor de tranzit, se transformase într-un mormânt de piatră. Weber a încercat să redreseze avionul, să caute un loc pentru o aterizare forțată, dar nu exista niciunul. Pereții abrupți ai văii se apropiau cu o viteză terifiantă. Avionul său a lovit creasta unui brad înalt. Aripa stângă s-a rupt, iar fuselajul s-a rostogolit necontrolat, izbindu-se de versant într-o explozie violentă de combustibil și metal. Bubuitura reală a exploziei, care a reverberat în întreaga vale, a fost pentru ceilalți piloți germani confirmarea finală că se aflau într-o capcană mortală, deși încă nu înțelegeau natura ei. Primul avion, un simbol al invincibilității, fusese eliminat. Richter a văzut explozia. Prin fumul negru a zărit pentru o fracțiune de secundă silueta unui IR-80 care se îndepărta. În acel moment, decepția s-a spulberat și a fost înlocuită de un adevăr brutal. Nu era flac. Era o ambuscadă aeriană, o capcană de o complexitate și o viclenie pe care nu le-ar fi crezut posibile. Toate deciziile pe care le luase în ultimul minut fuseseră greșite, bazate pe o iluzie perfect construită. A încercat să transmită prin radio noul adevăr, să-și reorganizeze piloții rămași pentru o luptă aeriană reală. Atenție! Este o ambuscadă, avioane de vânătoare, nu flac. Regrupați-vă! Dar era prea târziu. Haosul era deja instalat. Cei 2 piloți rămași erau dispersați, luptând individual pentru supraviețuire, iar avioanele românești controlau acum complet spațiul de luptă tridimensional al văii. Al 3-lea pilot german, un tânăr subofițer, a încercat să execute ordinul lui Richter și s-a întors pentru a se regrupa. În timpul virajului strâns, a pierdut inevitabil energie și viteză. Aceasta era exact oportunitatea pe care o așteptau ceilalți 2 piloți români. Ei l-au prins într-o manevră clasică de tip clește, atacându-l simultan din 2 direcții. Pilotul german a fost forțat să aleagă între 2 amenințări imediate. Orice manevră pentru a evita un atacator îl expunea celuilalt. Timp de câteva secunde, cerul din jurul său s-a umplut de trasoare. O rafală l-a lovit în planul profundor, făcând avionul să intre într-o vrie plată, necontrolabilă. Pilotul nu a mai avut timp să sară cu parașuta. Avionul său s-a prăbușit pe fundul văii, într-un zgomot surd de metal contorsionat. Pentru Feldwebel Schmidt, pilotul care declanșase involuntar colapsul, realitatea era un coșmar. El se afla acum singur, urmărit de avionul lui Brănescu. Vedea în oglinda retrovizoare botul scurt și agresiv al avionului IR-80, o prezență constantă pe care nu o putea scutura. Fiecare încercare de a se distanța era contracarată de cunoașterea superioară a terenului de către pilotul român, care tăia virajele,
folosind curenții de aer și relieful în avantajul său. Superioritatea motorului său era inutilă într-o luptă la mică distanță, în plan orizontal. Panica i-a afectat judecata. A făcut o greșeală de începător. A încercat un viraj prea strâns la viteză mică. Avionul a intrat în angajare, pierzând brusc portanța. Pentru o secundă, aparatul a părut să plutească neajutorat, înainte ca Brănescu să trimită o rafală precisă care a pulverizat Carlinga. Hauptmann Richter era acum singurul supraviețuitor. Lupta se terminase în mai puțin de 3 minute. Nu mai era un comandant, ci un fugar. Ignorând orice instinct de a riposta, a împins maneta de gaze la maximum și a zburat în linie dreaptă, la rasul solului, spre ieșirea din vale. Nu a fost urmărit. Piloții români, cu muniția și combustibilul pe terminate, și-au îndeplinit misiunea. L-au lăsat să plece. Era mai valoros ca martor decât ca victimă. Era purtătorul unui mesaj. Un mesaj despre cum o formație de elită, dotată cu cea mai avansată tehnologie, a fost dezmembrată nu de o forță superioară, ci de o idee. În timp ce avionul său, zguduit de trepidații, ieșea din umbra munților, Richter nu simțea ușurare, ci o profundă și rece umilință. Certitudinile pe care fusese clădită întreaga sa carieră se prăbușiseră odată cu avioanele sale. Tăcerea care s-a așternut peste Valea Cerbului era mai grea decât zgomotul luptei. 2 coloane de fum negru și gros se ridicau lent spre cerul senin, marcând locurile unde oțelul german cedase în fața ingeniozității. Pe frecvențele radio se auzeau acum doar pocnete de static. Pentru piloții români, care se regrupau într-o formație largă, nu exista euforie, ci doar o epuizare profundă și o conștientizare sobră a ceea ce realizaseră. Au executat un viraj lent deasupra locului ambuscadei, un salut tăcut adus camarazilor căzuți în lupte anterioare, cei care inspiraseră disperarea din spatele acestui plan. Planul, născut în semi-întunericul unui hangar din mintea unui singur om, funcționase cu o precizie mecanică terifiantă. Punctul de cotitură nu fusese marcat de o explozie, ci de sunetul fals al unei arme modificate. La baza aeriană Zărnești, maestrul armurier Vasile Popescu stătea lângă aparatul de radio și ascultând. Nu putea distinge cuvintele, doar calmul din vocea lui Brănescu care raporta scurt. Misiune îndeplinită, ne întoarcem la bază, toți 4. Vasile a închis ochii pentru o clipă. Nu a zâmbit. A luat o cârpă unsuroasă de pe bancul de lucru și a început să șteargă metodic o cheie franceză, o mișcare repetitivă, familiară. În mintea sa nu era o victorie, ci o demonstrație. O demonstrație a faptului că legile fizicii puteau fi manipulate și că cea mai mare vulnerabilitate a unui sistem complex nu se află în metalul său, ci în certitudinile celui care îl operează. Războiul, pentru el, nu se purta doar pe cer, ci și în spațiul infinitezimal dintre percepție și realitate. Iar în acea dimineață, în acel spațiu, un singur chibrit se dovedise mai puternic decât oțelul. Tăcerea care a urmat luptei a fost mai violentă decât orice explozie. În Valea Cerbului, aerul, curățat de zgomotul motoarelor și de ritmul sacadat al mitralierelor, a devenit dens, aproape solid. Doar trosnetul ocazional al metalului care se răcea în epave și șuieratul vântului printre crestele de piatră spărgeau liniștea. 2 coloane de fum negru, uleios, se înălțau vertical în aerul calm al dimineții, marcatori vizibili ai eșecului tehnologic. Pe frecvențele radio, care cu câteva minute înainte fuseseră un vacarm de comenzi și avertismente, domnea acum doar sunetul staticului, un șuierat gol care confirma absența a 3 voci. Pe fundul văii, fragmente de plexiglas străluceau în lumina soarelui ca niște cioburi de gheață, iar mirosul înțepător de combustibil ars, cauciuc topit și praf de pușcă se amesteca cu aroma rece de brad și pământ umed. Câmpul de luptă era acum o scenă statică, un tablou al consecințelor imediate, crude și irevocabile. La baza aeriană de la Târg Nou, aterizarea singurului Messerschmitt supraviețuitor a fost un eveniment mut. Hauptmann Richter a oprit motorul și a rămas în carlingă timp de aproape 1 minut, cu mâinile încă încleștate pe manșă.
Când a deschis cupola, fața sa era o mască de sudoare și praf de cordită, ochii săi fixați pe un punct invizibil. Nu a răspuns la întrebările personalului de la sol, care a alergat spre avion. În postul de comandă, ofițerul de serviciu a început să redacteze primul raport preliminar. Mâna sa ezita deasupra hârtiei. Cuvintele pe care le scria erau un exercițiu de limbaj evaziv, birocratic. Contact radio pierdut cu 3 aparate. Cauze momentan neclare. Supraviețuitor unic în stare de șoc. Se investigează posibilitatea unei activități antiaeriene neidentificate de calibru mare. Nu exista nicio mențiune despre o ambuscadă aeriană. Sistemul, în fața unui eșec de neînțeles, a recurs la singurul mecanism de apărare pe care îl cunoștea, negarea inițială prin procedură. În contrast, la baza de la Zărnești, aterizarea celor 4 avioane IR-80 a fost un model de profesionalism clinic. Nu au existat strigăte de victorie sau gesturi triumfale. Piloții au parcat avioanele în linie, au oprit motoarele în succesiune și au coborât în tăcere. Oboseala era vizibilă în fiecare mișcare lentă, în felul în care își scoteau căștile de zbor. Maestrul Vasile Popescu a fost primul care i-a întâmpinat, dar nu i-a întrebat despre luptă. S-a apropiat de avionul lui Brănescu, a atins cu palma capotajul cald al motorului și a inspectat țevile mitralierelor, căutând semne de supraîncălzire sau blocaj. Un pilot a predat caseta cu filmul de la camera de luptă unui ofițer de informații, care a plecat imediat spre laboratorul de developare. Nu se sărbătorea o victorie, se documenta o operațiune, se colectau date, se pregătea analiza pentru următoarea misiune. Disciplina era manifestarea respectului lor pentru fragilitatea succesului. La Târg Nou a început logistica crudă a pierderii. Un subofițer a intrat în barăcile piloților dispăruți, însoțit de 2 soldați. Misiunea sa era să sigileze și să inventarieze efectele personale. A deschis dulapul lui Leutnant Weber și a început să dicteze monoton un ceas de mână, marcă Jungans, un portofel din piele conținând 12 mărci și o fotografie, 3 scrisori. Fiecare obiect era o mărturie tăcută a unei vieți întrerupte. În centrul de comunicații, un operator radio repeta la intervale regulate un apel codificat pe frecvența de urgență, o formalitate lipsită de speranță. Tăcerea care îi răspundea era mai concludentă decât orice confirmare. Numele celor 3 piloți au fost mutate de pe panoul cu personal activ pe o listă separată, scrisă cu cretă roșie, subtitlul Vermist, dispărut. Era primul pas în transformarea unor oameni în statistici. În cursul după amiezii, o echipă de recuperare românească, formată din vânători de munte, a ajuns la prima epavă. Soldații s-au mișcat cu o eficiență sobră, asigurând mai întâi perimetrul. Un medic militar a confirmat decesul pilotului, acoperind rămășițele cu o prelată. Un ofițer tehnic a început să fotografieze metodic epava, concentrându-se pe motor, pe structura aripilor și pe instrumentele din carlingă. Fiecare detaliu era o potențială sursă de informații. Plăcuțele de identificare ale pilotului au fost recuperate cu grijă. Nu a existat niciun act de profanare sau de triumf. Era o muncă rece, necesară, o parte a procesului de război la fel de importantă ca lupta însăși. Soldații, obișnuiți cu realitatea brutală a muntelui, tratau rămășițele inamicului cu un respect impersonal, la fel cum ar fi tratat o stâncă sau un copac doborât de furtună. Undele de șoc ale ambuscadei au început să se propage rapid în sus pe lanțul de comandă german. Un general de la comandamentul regional a primit un raport telefonic criptat. Vocea de la celălalt capăt al firului era tensionată, luptându-se să mențină un ton neutru în timp ce descria pierderea a 3 dintre cele mai bune avioane și a celor mai experimentați piloți din sector într-o singură misiune de rutină. După o pauză lungă, generalul a dat un singur ordin, cu o voce joasă, încărcată de furie și confuzie. Interziceți orice zbor în sectorul Văii Cerbului. Niciun aparat nu intră în acea vale până la noi ordine. Vreau o explicație și o vreau ieri. Ordinul nu era o manevră tactică, era o carantină,
o recunoaștere implicită a faptului că se confruntau cu o amenințare pe care nu o înțelegeau. Valea Cerbului, un simplu reper geografic pe hartă, devenise oficial un teritoriu interzis, un simbol al umilinței lor. În arhivele Luftwaffe, raportul oficial al incidentului din Valea Cerbului a devenit un studiu de caz în ambiguitate birocratică. Documentul final, semnat de un colonel de la comandamentul frontului, evita orice concluzie definitivă. Mărturia Hauptmannului Richter, care insista asupra unei ambuscade aeriene coordonate, a fost notată, dar pusă în contextul stresului post-traumatic. Concluzia oficială, menită să protejeze reputația escadrilei și a doctrinei germane. A indicat drept cauză probabilă foc antiaerian de calibru greu, dintr-o poziție mobilă și bine camuflată, combinat cu condiții de luptă nefavorabile, specifice terenului montan. Termenul armă neidentificată a fost folosit în mod repetat, o formulare care admitea pierderea fără a recunoaște o înfrângere tactică în fața unui inamic considerat inferior. Povestea reală a fost îngropată sub straturi de formulări atente, transformând un eșec umilitor într-o anomalie statistică, un mister nerezolvat care nu necesita o revizuire fundamentală a procedurilor. În contrast, documentația românească era un model de claritate factuală. Raportul de misiune al sublocotenentului Brănescu, dactilografiat pe 2 pagini, descria execuția planului cu o precizie clinică. Nu conținea nicio urmă de triumf sau de emoție. Nota orele, altitudinile, secvența de angajare a țintelor și consumul de muniție. Filmul de la camera de luptă, developat în aceeași după-amiază, oferea dovezi incontestabile. Imaginile tremurate, alb-negru, arătau avioanele Messerschmitt, rupând formația în confuzie, urmate de secvențe clare în care colimatorul se fixa pe țintele izolate. O fotografie extrasă din film, înfățișând avionul lui Weber învăluit în fum alb, a fost atașată raportului cu o simplă adnotare: țintă confirmată, ora 07:21. Pentru partea română, evenimentul nu era o legendă, ci o operațiune de succes documentată riguros, o demonstrație a faptului că un plan bine pus la punct, bazat pe o înțelegere profundă a inamicului și a mediului, putea anula o disparitate tehnologică zdrobitoare. Analiza ulterioară a epavelor, realizată pe baza fotografiilor de recunoaștere și a rapoartelor echipelor de la sol, a adâncit și mai mult confuzia în rândul analiștilor germani. Orificiile din fuselajele recuperate erau de calibru mic, consistente cu lovituri de 13,2 mm, nu cu explozii de proiectile de 20 mm sau 37 mm, așa cum sugerau mărturiile despre tunuri grele. Această discrepanță fundamentală între dovezile fizice și percepția senzorială a piloților a creat o enigmă tehnică pe care sistemul german nu o putea rezolva. Au fost luate în considerare teorii exotice, inclusiv folosirea de muniție explozivă experimentală sau sisteme de bruiaj acustic. Niciun analist nu a luat în calcul cea mai simplă explicație: că sunetul și imaginea armelor puteau fi modificate deliberat pentru a crea o iluzie. Incapacitatea de a reconcilia datele a dus la clasarea dosarului cu mențiunea cauze neconcludente, lăsând misterul să persiste și împiedicând extragerea unei lecții valoroase. Consecințele practice au fost imediate și restrictive. Ordinul de interdicție a zborurilor în Valea Cerbului a devenit permanent, transformând o întreagă regiune într-o zonă de evitare. Procedurile standard de operare pentru întregul front au fost modificate. O nouă directivă sublinia cu fermitate importanța menținerii unui avantaj de altitudine de cel puțin 2000 de metri față de orice aeronavă românească și interzicea explicit angajarea în lupte aeriene la joasă înălțime în zone montane. Într-o ediție revizuită a unui manual tactic al Luftwaffe a apărut o notă de subsol criptică, avertizând asupra tacticilor asimetrice și a decepțiilor auditive utilizate de inamic în teren complex. Schimbarea nu a fost una de doctrină, ci de evitare. În loc să înțeleagă și să contracareze inovația, sistemul a ales să se izoleze de ea, o recunoaștere tăcută a faptului că se confruntau cu o amenințare
pe care preferau să o ocolească decât să o înfrunte. În rândurile forțelor aeriene regale române, povestea ambuscadei nu a devenit o știre de primă pagină, ci o legendă transmisă pe cale orală. A căpătat diverse nume, de la Sinfonia lui Popescu la Capcana din Vale. Nu era o poveste despre eroism individual, ci despre inteligență colectivă. A devenit un studiu de caz informal, discutat în cazărmi și hangare, un exemplu despre cum ingeniozitatea poate învinge forța brută. Fiecare nou pilot care sosea în escadrilă auzea povestea nu ca pe o laudă, ci ca pe o lecție fundamentală, o lecție despre importanța cunoașterii intime a propriei mașinării, a terenului și, mai presus de toate, a psihologiei inamicului. Acest transfer de cunoștințe non-oficial a creat o cultură a adaptabilității, încurajând piloții și tehnicienii să gândească dincolo de manuale, să caute soluții neortodoxe la probleme aparent insurmontabile. Era un capital de mândrie tăcută, mai valoros decât orice medalie. Decenii mai târziu, în liniștea arhivelor militare, istoricii au început să pună cap la cap piesele puzzle-ului. Un cercetător german, analizând microfilme cu rapoarte de misiune, a descoperit mărturia tulburată a lui Richter, plină de contradicții între ceea ce auzise și ceea ce a fost descoperit ulterior. Câțiva ani mai târziu, un istoric român a publicat o monografie a escadrilei de IR-80, care includea transcrierea raportului concis al lui Brănescu și o imagine de slabă calitate de la camera de luptă. Când cele două perspective au fost alăturate, adevărul a ieșit la iveală cu o claritate uimitoare. Decepția nu mai era o teorie, ci un fapt istoric documentat. Ambuscada din Valea Cerbului a fost reevaluată, transformându-se dintr-un incident minor, obscur, într-un exemplu emblematic de război psihologic, o demonstrație perfectă a modului în care o simplă modificare mecanică a putut declanșa un colaps cognitiv în rândul unora dintre cei mai bine antrenați piloți din lume. Moștenirea umană a evenimentului a persistat mult timp după ce ecourile luptei s-au stins. Într-o scrisoare datată din anii 70, un Horia Brănescu îmbătrânit îi scria fiului lui Vasile Popescu, care nu-și cunoscuse tatăl. În rânduri simple, el explica: tatăl tău nu a tras niciun foc de armă, dar a câștigat acea luptă cu luni înainte, în atelierul său. El ne-a dat nu o armă mai bună, ci o idee mai bună. De cealaltă parte, se spune că Hauptmann Richter nu a mai comandat niciodată o escadrilă de vânătoare. A fost transferat la un post administrativ departe de front, cariera sa fiind marcată de un eșec pe care nu l-a putut niciodată explica pe deplin superiorilor săi. Pentru el, Valea a rămas o fantomă, un loc unde logica și superioritatea tehnică s-au evaporat în fața unui truc de neînțeles, o amintire a umilinței care l-a urmărit pentru tot restul vieții sale. În academiile militare moderne, capcana din Valea Cerbului este studiată nu la cursurile de istorie a aviației, ci la cele de operațiuni psihologice și tactici asimetrice. Este prezentată ca un exemplu clasic de manipulare a buclei OODA. Observare, orientare, decizie, acțiune a inamicului. Prin introducerea de date senzoriale false, sunetul și imaginea unui tun greu, piloții români au atacat direct faza de orientare a adversarilor lor. Piloții germani au observat corect amenințarea, dar au orientat-o greșit, catalogând-o drept foc de la sol. Această eroare fundamentală de interpretare a dus la o decizie greșită, dispersarea și urcarea, și la o acțiune fatală. Lecția predată cadeților este una profundă. Cea mai eficientă armă nu este întotdeauna cea care distruge fizic inamicul, ci cea care îi corupe procesul de luare a deciziilor, transformându-i propria disciplină și propriile reflexe în vulnerabilități. Moștenirea lui Vasile Popescu nu a fost imortalizată în bronz sau în paginile de istorie oficială. Ea a supraviețuit într-un mod mult mai fundamental, în cultura tehnicienilor și a mecanicilor, în tradiția nescrisă a celor care, cu mâinile murdare de un soare, înțeleg că fiecare mașinărie are un suflet și o limită. Povestea sa a devenit o parabolă despre valoarea cunoașterii practice,
despre înțelepciunea care se naște din mii de ore de observație directă, din ascultarea sunetelor subtile ale metalului sub presiune. El reprezintă arhetipul inovatorului tăcut, cel care nu caută gloria, ci soluția. Legenda sa este un memento că progresul tehnologic nu vine doar de la inginerii din birourile de proiectare, ci și de la meșterii din hangare, cei care, prin experiență și intuiție, găsesc modalități de a face imposibilul să funcționeze, folosind adesea nimic mai mult decât uneltele pe care le au la îndemână. În final, povestea ambuscadei din Valea Cerbului este mai mult decât o cronică a unei lupte aeriene. Este o meditație asupra naturii aroganței și a învățării. Sistemul german, încrezător în perfecțiunea sa tehnică, era structural incapabil să învețe de la un adversar pe care îl considera primitiv. Fiecare semnal de avertizare a fost filtrat prin prisma propriei superiorități, transformat într-o anomalie sau într-o dovadă a slăbiciunii inamicului. Forța română, în schimb, a fost obligată de propriile limitări să inoveze, să gândească dincolo de doctrină, să transforme slăbiciunea în armă. Războiul, în forma sa cea mai pură, nu testează doar oțelul mașinăriilor, ci și flexibilitatea minții, căci istoria demonstrează în mod repetat că cel mai rigid oțel nu este înfrânt de o forță mai mare, ci de o idee pe care refuză să o vadă venind.